În vara lui 1919, armata română a trecut Tisa și s-a apropiat de Budapesta. Prăbușirea regimului bolșevic al lui Bela Kun a deschis un gol periculos în inima Ungariei. După luni de război și negocieri eșuate, Bucureștiul voia garanții pentru noua frontieră de vest. România Mare își apăra unirea din 1918, dar și echilibrul fragil al Europei Centrale. În Budapesta, autoritățile comuniste se prăbușiseră, iar armata română a intrat ca forță de ocupare. Prezența românească a durat până în noiembrie, când presiunile internaționale au schimbat din nou jocul. Retragerea nu a șters semnificația momentului, fiindcă România demonstrase că putea impune realități noi. Budapesta din 1919 a rămas astfel imaginea unei epoci în care frontierele încă se rescriau.